Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Aplicația este gratuită și tot acolo puteți să vă programați pentru ședințe individuale cu mine sau pe site-ul meu oficial. Hai să vedem acum pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Ia să vedem noi ce se petrece aici. Bun, avem un 2 de monede, multă nesiguranță, 5 de cupe, 4 de bâte, luna. Cuiva îi pare rău, da? După o petrecere la care a fost, cuiva îi pare rău după o minciună, după ceva ce a făcut undeva la o vreme de seară sau cuiva îi pare rău în legătură cu niște lucruri ascunse. E cineva aici care se uită foarte mult spre trecut și nu se poate desprinde, fie de o viață pe care a avut-o până acum, fie acest personaj se uită foarte mult în trecutul său, cumva spre ceea ce a avut, spre ceea ce a făcut, spre ceea ce s-a întâmplat, da? Poate să fie, uite, și că tu, nu știu, parcă nu poți să treci peste un anumit lucru. Cineva aici care are regrete, e o persoană care se concentrează pe trecut, e o persoană care se concentrează pe ceva ce a pierdut. Da? Poate să fie și că îți pare rău în legătură cu cineva. Pentru tine, 2 de monede. E un moment în care ești prins aici, între muncă și familie, între prieteni și dragoste. O perioadă în care iei bani dintr-o parte, îi dai în cealaltă parte. Poate să fie și o perioadă în care ești foarte jucăuș din fire, da? Dar vede aici și un personaj care cumva e foarte instabil, parcă e cineva care încearcă să convingă de un anumit lucru. Simt aici, repet, foarte multă instabilitate în acest moment. Și foarte multă neseriozitate din partea cuiva. Ce văd aici? Avem câinele și vestea. Deci parcă vin aici niște vești de la un prieten sau de la o persoană fidelă. E cineva care ți este alături indiferent de situație. Câinele ăsta poate să reprezinte și o persoană fidelă, o persoană deschisă. Poate să fie vorba și despre un personaj pe care te poți baza. E o persoană sigură pe ea. Dar parcă e cineva care, nu știu, nu are oarecare stabilitate. Da? Uite, avem justiția și o bucurie neașteptată. Deci poate să vină și o veste bună, o veste neașteptată, o veste care ține de o decizie. Parcă e cineva care negociază aici ceva anume. Hai să vedem. Pentru casa ta avem regele de spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Este vorba despre o persoană rece, rațională. Este vorba despre o persoană care își face planuri, strategii. Unii poate așteptați o veste de la o instituție de stat pentru casă. Poate să fie și o perioadă în care ești mai strict în casa ta, în familia ta, îți impui anumite reguli. Unii poate aveți aici o persoană importantă cu uniformă. Da? E cineva care are viața bine organizată și este o persoană mai rațională, așa, mai rece. Hai să vedem, pentru casa ta, atenție și la un dușman. Da? Ei, aici ce avem? Avem bărbatul și gelozia pentru casa ta. Deci, fie ești într-un moment în care tu simți că ai un dușman în casa ta, fie e un moment în care, uite, ai legătură cu o persoană care e mai geloasă din fire, e mai dușmănoasă, e o persoană mai dificilă. Da? Uite, poate ceea ce văd eu aici cu 5-ul de cupe are legătură cu familia ta, casa ta. Da? Și avem văduvul. Deci poate e o discuție între două persoane importante. Dar e și cineva care a mințit aici în legătură cu ceva. În curând, steaua, o conexiune cu un vărsător. În curând aici văd o lumină de la capătul tunelului care apare în viața ta. Steaua reprezintă și un adevăr pe care îl poți afla, reprezintă și o soluție absolut genială, dar înseamnă și o relație pe care o ai cu o persoană sinceră. Este o persoană deschisă, o persoană prietenoasă. Hai să vedem în viitor, sau în curând de fapt.
Wow! Avem așa, cufărul cu bani și căsătoria. Deci în curând, uite, o veste bună legată de bani. O veste bună care vine, nu știu, de la o instituție, de la ceva. E o veste foarte bună. Uite, ceva legat de o mutare, o plecare. Poate pentru unii are legătură și cu faptul că puteți intra în contact cu o persoană cunoscută. O persoană la care se ajunge greu, o persoană fie din cercul de prieteni foarte cunoscută sau o persoană de la muncă poate să fie. Dar oricum ar fi în curând, eu văd o bucurie și are legătură cu banii, cu un contract, cu o înțelegere, o relație. Da? Uite, e un cadou, deci o surpriză foarte frumoasă pe care o ai. Și e sfârșitul unei perioade în care tot ai stat, te-ai gândit, ai pus pe foaie, ai analizat. În viitor, 9 de bâte. O oarecare oboseală pe care o simt eu aici pentru tine în viitor, dar și un fel de sfârșit, da? Poate să fie și un moment în care ai zis, gata, am închis ceva, am dat ceva la spate. Poate în viitor aici să intri în contact cu o persoană temătoare, poate cineva care nu vrea să părăsească, da? Nu știu, un loc de muncă, o firmă, poate cineva care nu vrea să te piardă, da? Pentru că e un personaj aici care stă de pază, stă în gardă, cum s-ar spune. Hai să vedem în viitor. Avem speranța și furia. O persoană care are foarte multă speranță aici, da? Fie cineva care este teamă de ceartă, fie este o persoană care este teamă să nu afli ceva. Aici poate să fie vorba și despre o hotărâre a unei persoane. Sau o călătorie îndepărtată, simt eu să transmit. În viitor, hai să vedem. O problemă mare a cuiva. E o persoană care simte pur și simplu că îi se dărâmă, nu știu, imperiul, că îi se dărâmă ceva anume. Este cineva care se gândește că pierde, da? O persoană care se gândește că te pierde, că pierde teren, că pierde iubire, că pierde ceva. Și o persoană care poate gândește foarte mult. Uite, e ca un inamic aici. Ce nu știi tu? 10 de monede. Familia ți este alături. Văd aici un grup de oameni. Poate mergi la o petrecere, poate mergi la o ședință, poate mergi la o nuntă, știu eu. Ce nu știi tu aici e faptul că familia te respectă foarte mult. Poate tu nu știi despre o hotărâre care s-a luat în familie, în casă. Dar văd aici o bucurie foarte mare pentru tine. 10 de monede înseamnă un apogeu financiar, înseamnă rezolvarea unor probleme. Hai să vedem despre ce e vorba. Ce nu știi tu? Hoțul și femeia. Deci dacă ești bărbat, e o femeie aici care fuge, care evită, care își urmărește interesul. Da? Ce nu știi tu? Norocul și copilul. Deci poate e cineva care își dorește un nou început sau poate să fie un noroc pe care l-ai legat de bani. Mai poate să fie pentru unii dintre voi. Și faptul că cineva își urmărește interesul. Și e ceva legat de un proiect nou, un copil, o persoană mai tânără. Și avem dorință, speranță, moarte și ofițerul. Parcă e o persoană aici a căreia i s-a stricat dorința. Sau mai poate să însemne și o persoană cu uniformă. Și cuiva i s-au stricat regulile aici. Dar poate să fie și o persoană care profită de un anumit lucru. Hai să vedem ce zice și acest tarot. Da? E ceva legat de casa ta, de un cerc de prieteni. Ia uite, ce nu știi, avem aici o femeie nervoasă. Da? E o femeie mai agitată, mai irascibilă, care are o speranță foarte mare, persoana asta.
Și avem succes și piedică. E ca și cum cineva se gândește că ești în calea, nu știu, ești ca o piedică, da, în calea succesului, sau poate e cineva care vrea să pună aici o piedică. Mai vreau o carte. Cineva care are niște probleme aici de sănătate. Da? Avem un inamic. Poate cineva din jurul tău care are niște probleme, poate de altă natură. Avem o revelație importantă. Ce nu știi tu. Poate e cineva care nu știe cum să te calmeze sau nu știe cum să acționeze. Pe neașteptate, spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Pe neașteptate văd aici o conexiune cu o persoană care se sacrifică. Este o persoană care vede realitatea cu alți ochi. Spânzuratul înseamnă și o persoană care e pusă pe pauză. Și tot spânzuratul poate să reprezinte o persoană care suferă. Da? O persoană care suferă. Cineva care, nu știu, parcă e pus la colț. Hai să vedem. Pe neașteptate. Un inamic. Bani puțini, deci un inamic. Deci parcă e cineva care stă aici la cotitură. Sau poate să fie cineva care își urmărește interesul dintr-un anumit punct de vedere. Și avem relația. Deci e vorba de o relație, da? E vorba de o... cineva din jurul tău care, uite, poate avea astfel de probleme, uite, ceva legat de dragoste, da? Deci poate e un mesaj, o veste pe care o primești de la cineva și care te surprinde. Are legătură cu un blocaj, cu un sacrificiu a cuiva. Și avem omul legii și casă la țară. Și pe neașteptate o veste pe care o primești, poate legată de acte, poate legată de ideea de dreptate, poate ceva legat de un loc vechi sau un loc într-un loc mai, mă rog, sau un loc mai izolat. Na. Pe neașteptate, ce avem aici? Hoțul și un bărbat brunet. Deci pe neașteptate, uite, o veste ciudată, da? Care vine de la un bărbat cu părul închis la culoare. Sau poate e ceva legat de un personaj care amână ceva. Poate e un personaj care suferă aici, da? Și vine către tine. Cu un cadou, cu o propunere. Ce o să te mire? 6 de bâte, o victorie, o reușită. Un moment în care începi să vezi lucrurile mai clar. 6 de bâte înseamnă și un moment în care crești, înflorești, poate să însemne și un moment în care vezi lucrurile cu alți ochi. Și avem preotul și vizita. Deci ce o să te mire pe tine aici e un ajutor foarte mare, da? Pe care îl ai, o susținere foarte mare, care ține de nu știu, o vizită, nu știu, poate să fie și că îți vine cineva în vizită sau că te duci tu undeva, dar aici ce văd eu poate să însemne și foarte mult respect pe care îl primești de la cineva anume. Avem Constanță și boala. Poate să fie o problemă, da, care este văzută sau poate să însemne și o veste bună legată de o problemă de sănătate sau o problemă veche. Ce o să te mire? Avem așa, inconstanță, plăcere, divertisment și speranță. Persoana aici care nu e constantă, da? Parcă acum zice că vrea, după aia zice că nu mai vrea. Și e ceva legat de o petrecere, o întâlnire. Da? Cineva care speră foarte mult.
Și avem o femeie brunetă, o victorie și absență. Na, ce o să te miri aici are legătură cu o prietenă, da? Cineva care are parte de o victorie, cineva care se bucură de un anumit lucru. Ia să vedem. Și avem cadou. Da? Ce o să te mire? Un cadou. O bucurie. Poate o zi de naștere la care mergi. Dar uite, e ceva legat și de dragoste, să știți, pentru unii. Na. Hai să vedem ce zice și acest tarot. Și avem așa, o persoană plăcută, cu noroc, veste bună și gelozie. Da? Deci surpriza are legătură și cu o persoană geloasă. Avem o casă străină și o veste despre un final. Deci surpriza aici poate avea legătură cu faptul că afli că se finalizează ceva legat de o instituție, legat de casă, poate e ceva legat de familia ta. Deci e ceva care se finalizează aici. Hai să mai vedem. Și avem așa, noutăți plăcute și musafiri. Deci poate să fie o întâlnire pe care o ai, poate cu un prieten, poate cu persoana iubită. Dar ce văd eu aici, că poate să fie și o veste bună, în care, repet, parcă are legătură cu o casă, o instituție, ceva e aici. Și pe ce sfârșit? Uite, avem surpriza și persoana vicleană. Surpriza are legătură cu o persoană vicleană care este la suprafață. Da? Cuiva este arătată fața. Sau surpriza are legătură cu un atac, da? Cu ceva. E un personaj care poate a promis, da? A zis și acum îi vezi adevărata față. Avem petrecere, amiciție și bani puțini și supărare. Deci surpriza are legătură cu o persoană supărată aici. Parcă e cineva care, nu știu, e obligat să meargă la o nuntă, la o petrecere, dar și nu are chef, nu vrea persoana respectivă. Și avem noroc mare, scrisoare, ești lăudat, onorat. Deci, eu cred aici că tu ai un noroc foarte mare, ca și cum ești protejat, da, de un personaj care nu-ți vrea bine. Da. Hai să vedem ce zice și oracolul meu. Deci e o protecție mare pe care o ai aici, e ca și cum se cerne ceva. Da? E cineva care parcă se dă singur de gură. Și avem așa, inițiala Z cu mesajul până aici, ziua de marți, intrigi între femei. Avem anotimpul de primăvară, noutate la drum lung. O curiozitate plăcută, zodia Săgetător. Asteroidul Juno, relație căsătorie. Iar ultimul mesaj e tehnologie, autenticitate, zodia Vărsător. Deci, dragilor, aici eu simt că e și un moment așa cam complicat. E ca și cum unde dai și unde crap pentru unii dintre voi. Cam asta simt aici să vă transmit. Deci e ceva ce se finalizează. Văd aici clar o veste bună. Dar e și cineva care e foarte curios, da? Vrea să te cunoască mai bine. Cineva vrea să știe dacă ești într-o relație, dacă nu.
Și avem așa, trăire, prezent, luna iunie, cifra 6, cineva dorește să te revadă, iar apoi avem abundență, zodia Taur. Deci poate cineva care vrea să te revadă, nu știu, poate o persoană care vrea să te revadă ca să rezolvați ceva legat de bani, de un contract, sau poate e ceva legat de niște bani pe care ți-i datorează, sau poate tu îi datorezi. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.